Vin informații bombă de la arestul central, acolo unde sunt încarcerați și frații milionari Tate. Un deținut a încercat să evadeze și a săpat un tunel. A fost o întreagă operațiune de mai multe zile. L-au prins până la urmă toți cei din arestul central, anchetatorii. Colega mea, Delia Bulgaru, este în direct cu noi și vine cu ultimele informații. Bună ziua, Delia, ce date ai? Bun găsit! Până acum am reușit să aflăm pe surse că este vorba despre un tânăr în vârstă de 20 de ani care se afla închis aici la arestul central din cauza că a fost condamnat pentru tâlhărie. El mai are antecedente și o condamnare tot pentru fapte similare. Știm că polițiștii au descoperit că tânărul ar fi reușit să sape în perete cu ajutorul unei bucăți din patul metalic, iar resturile pe care le scotea din clădire, le ascundea într-un coș de gunoi de sub pat. Știm că în acest moment autoritățile au deschis o anchetă și cercetează pentru a afla exact împrejurările în care s-a produs această infracțiune și mai mult decât atât știm că tânărul care deja este în închisoare pentru tâlhărie este cercetat acum și pentru infracțiunea de tentativă de la evadare și distrugere și este o anchetă sub supravegherea parchetului de pe lângă judecătoria sectorului 4.